În primele zile ale islamului în Mecca, necredincioșii l-au provocat pe profet Muhammad, pacea și binecuvântarea lui Allah fie asupra sa, să facă un miracol pentru a-și dovedi profeția. Ca răspuns la provocarea lor, profetul s-a rugat lui Allah într-o noapte. Prin voia lui Allah, un semn minunat a fost acordat națiunii. Luna, acea orbită strălucitoare atât de strălucitoare, a fost împărțită în două părți distincte. O parte a apărut pe o parte a muntelui Hira, în timp ce cealaltă a apărut pe cealaltă parte. Tăgăduitorii au văzut acest eveniment miraculos cu ochii lor, dar au respins adevărul. Evenimentul este menționat în Coran în sura Al-Qamar, se apropie ceasul, iar luna s-a împărțit în două. Iar dacă văd un miracol, se întorc și spun, este magie. Pentru credincioși, despărțirea lunii a fost un mare miracol, o amintire a puterii și harului lui Allah. Rămâne un testament până în ziua de azi al marii puteri a lui Allah și a mesengerului său. Și importanța credinței.